Da, scuzați pentru acest timp, pentru că, da, problema nu știu ce UI sistem s-a oprit și mă ține nu știu câte secunde. Am început, le zic la ăștia. Așa, el este... Am uitat exact cum îl chema. Sebi FF, care nu știu de aici, man. Skin-ul meu e... Șapcă vă place? La unii nu o să vă placă, că l-am făcut mai urât. Pentru unii, cu fiecare gusturile lui. Uite, ochii roșii. Oh, mi-a dat un bloc de diamond. Așa. Să intrăm, asta e casa lui ăsta. Casa lui Sebi. De ce are bloc? Anyway. Are ce are. Le zic. Le prezint vila ta. Care domnul? E prost. Le prezint. N-am scris bine, știu. Vila ta. Așa. Și aici e din asta care dă mâncare. Ce asta, mă? Bă, David Gamer? David Gamer? Bă, ce bulangiu! Kick David! Kick David! Și că mă să căpălă. Adică, deci, mersi. Mamă. Bă, ăsta nu se joacă. Are numai uit, seriously? Deci numai niște uit. Numai niște uit. Deci ăsta. Mi-a zis pe mine să nu vreodată. Nu ai adevărat. Poc. Băgel. Ară șmecher de șmecher mafiot. Mergi și poți să la botoși. Botoșei mititei. Botoși. Deci, cei care știu ce să fac în legătură cu problema când zice UI sistem s-a oprit și ne ține nu știu câte secunde, să-mi spune și mie. Bla bla.
Ce sărac. Levi. Mă duc acolo. Deci am sărit de acolo. Hai. Ce-o fi asta? Așa, deci mi-am dat la Games. Mi-am șters fișierele de la Games. Și nu știu de ce am făcut. Acum nu am mapa care am făcut eu câteva videouri cu ea, două. O să începem o altă lume. De la zero. Fără niciun hack, fără survival. Nu, fără game mode. Dar o să mai fac eu cu camera. Și asta. Deci. Stai să vă spun, deci. Acum mi-am amintit. Era unul, deci, care habar n-am cum îl mai chema. Dar frate, cică, du-te, da. Nu mă, stai tu. Cu D, așa. Așa, frate, el nu-i tot un copil, adică, like, what? Și zice, îmi zice el mie cuvântul ăla așa. După aia, așa zic, eu îi zic că îi dau report și mai are și tupeu să mai și spună mi-a zis așa. Mă! La. Am știut comentarii. Dacă alte canale, toată lumea asta. Bă, frate, gândește-te și... Bă, deci are ochii roșii, ca mine.
arătat ca eu, aproape. Vedeți? Clipa. Dacă v-a făcut